spatele fațadei perfecte a unei case elegante, o femeie însărcinată trăia întemnițată de propriul partener. Ceea ce părea grijă era, de fapt, un plan întunecat de a o șterge și de a lua tot ce era al ei. Dar chiar și în liniștea închisorii, ea a găsit puterea de a reacționa. Iar ceea ce a urmat a schimbat totul. Briza caldă a Constanței pătrundea prin ferestrele deschise ale apartamentului, aducând cu ea mirosul mării și sunetul îndepărtat al valurilor ce se spărgeau pe plaja din Mamaia. Mariana își aranja rochia florală peste burta care începea să crească, cu un zâmbet timid pe față, în timp ce îl privea pe Rareș pregătind cina în bucătărie. El fredona încet o melodie pe care obișnuiau să danseze împreună, iar acea scenă domestică părea prea perfectă pentru a fi reală. Se cunoscuseră cu 9 luni înainte, la o petrecere de nuntă a unor prieteni comuni. Rareș era tot ce visase Mariana dintotdeauna: atent, afectuos, de succes. Lucra ca consultant financiar și avea o casă frumoasă în Mamaia, moștenită de la bunici. Ea, profesoară de literatură la o școală particulară, fusese încântată de felul în care el vorbea despre artă, călătorii și proiecte viitoare. Chimia a fost instantanee. În primele săptămâni, Rareș o copleșea cu atenții. Flori la serviciu, mesaje drăgăstoase pe parcursul zilei, cine romantice la lumina lumânărilor pe veranda casei. Mariana se simțea specială, apreciată într-un mod pe care nu-l mai experimentase în relațiile anterioare. El spunea că ea era femeia vieții lui, că în sfârșit găsise pe cineva care îl completa. Când au descoperit sarcina, la 2 luni după ce începuseră să se întâlnească, Mariana a fost neliniștită. Era prea devreme, a gândit. Abia se cunoșteau cu adevărat. Dar Rareș a reacționat surprinzător. A îmbrățișat-o strâns, i-a sărutat fruntea și a declarat că era un cadou, un semn că erau destinați să construiască o familie împreună. A cerut-o în căsătorie în acea seară, îngenunchiat în sufragerie cu un inel despre care a spus că fusese al bunicii sale. Mariana a sunat-o pe Cătălina, sora ei mai mare, debordând de fericire. Cătălina era director executiv la o multinațională, locuia în București și fusese mereu vocea rațiunii în familie. Dar de data aceasta, chiar și Cătălina părea să se predea romantismului situației. Rareș era educat, avea o situație financiară bună și părea sincer îndrăgostit. Ce putea să meargă prost? Primele luni de logodnă au fost intense. Rareș a insistat ca Mariana să se mute imediat la el. A argumentat că apartamentul mic pe care îl împărțea cu o prietenă nu era potrivit pentru o femeie însărcinată. Avea sens, a gândit ea. Casa era spațioasă, avea o grădină frumoasă și se afla într-un cartier sigur. Mariana a acceptat. Mutarea a avut loc într-un weekend. Rareș a angajat o firmă pentru a-i transporta bunurile, dar surprinzător a sugerat să ia doar esențialul. A spus că locuința era deja mobilată, că nu aveau nevoie de lucruri vechi, că era o oportunitate să înceapă de la zero. Mariana a ezitat, dar a acceptat până la urmă. La urma urmei, avea dreptate că locuința era deja completă. Atunci au început primele schimbări subtile. Rareș a sugerat ca Mariana să-și ia concediu de la serviciu. Era în a 4-a lună de sarcină, iar el argumenta că stresul de la școală nu era bun pentru bebeluș. Putea să se odihnească, să aibă grijă de casă, să se pregătească pentru maternitate. Mariana adora să predea, dar grija lui părea sinceră. În plus, financiar nu aveau nevoie de salariul ei. El câștiga suficient de bine pentru a întreține familia. Fără serviciu, zilele Marianei au început să se învârtă în jurul casei și al lui Rareș. Ea gătea, organiza camerele, citea cărți despre maternitate. El se întorcea de la serviciu și era mulțumit să găsească totul în ordine. Îi lăuda talentele culinare, îi masa picioarele umflate, vorbea cu burta ei. Părea soțul perfect. Dar încetul cu încetul, Mariana a observat că prietenele ei nu o mai sunau atât de des. Rareș avea mereu o scuză când ea sugera întâlniri. Spunea că era prea obosită, că traficul din Constanța era stresant, că era mai bine să evite aglomerațiile din cauza sarcinii. Când prietenele insistau, el răspundea la telefon și refuza politicos invitațiile în numele ei. Mariana găsea ciudat, dar el justifica spunând că doar o proteja. Cătălina o suna în fiecare săptămână din București. Convorbirile
înainte lungi și pline de râsete, deveneau din ce în ce mai scurte. Rareș apărea mereu în mijlocul apelurilor, amintindu-i Marianei de vreo întâlnire inexistentă sau pur și simplu stând prin preajmă, ascultând fiecare cuvânt. Mariana a început să simtă că nu putea vorbi liber cu sora ei, ca și cum trebuia să-și măsoare cuvintele. Într-unul dintre aceste apeluri, Cătălina a menționat că voia să-i viziteze. A spus că îi era dor de sora ei, că voia să-l cunoască mai bine pe cumnat, să vadă casa, să ajute cu pregătirile pentru venirea bebelușului. Mariana a fost entuziasmată de idee, dar când i-a spus lui Rareș, el s-a încruntat. A spus că locuința era în renovare, că nu era un moment bun, că Cătălina era prea controlatoare și o putea stresa pe Mariana. A sugerat să aștepte până după naștere. Mariana a acceptat, dar a rămas cu un gust amar în gură. Cătălina fusese mereu prezentă în viața ei, iar a o îndepărta părea greșit. Dar Rareș avea argumente bine articulate, iar ea se simțea confuză. Oare era ingrată? El avea atâta grijă de ea, poate că era doar prea protector, și hainele Marianei au început să se schimbe. Rareș îi cumpăra piese noi, mereu în tonuri neutre și modele largi. Când ea voia să poarte ceva mai colorat sau mai strâmt din garderoba veche, el făcea comentarii subtile despre ce era potrivit pentru o viitoare mamă. Nu erau critici directe, doar observații care o făceau pe Mariana să-și reconsidere alegerile. Încetul cu încetul a început să poarte doar ceea ce el aproba. Pasele s-au rărit și ele. Rareș spunea că plaja era prea aglomerată, că soarele puternic făcea rău, că era mai bine să rămână acasă unde era sigur și confortabil. Marianei îi era dor să se plimbe pe faleză, să simtă nisipul sub picioare, dar el avea mereu un contraargument convingător. A început să se îndoiască de propriile dorințe. Într-o după-amiază, în timp ce aranja hârtii în sufragerie, Mariana a găsit documente financiare ale lui Rareș. Nu intenționa să spioneze, dar câteva plicuri erau deschise pe masă. A văzut extrase bancare cu mișcări semnificative, transferuri către conturi pe care nu le recunoștea, chitanțe de investiții pe care el nu le menționase niciodată. Când a întrebat despre asta, Rareș s-a iritat pentru prima dată. A spus că erau chestiuni de serviciu, că ea nu trebuia să-și facă griji pentru aceste lucruri, că rolul ei era să aibă grijă de casă și de bebeluș. Reacția lui a speriat-o pe Mariana. Nu-l mai văzuse niciodată așa, cu acel ton aspru. El și-a dat seama de disconfortul ei și și-a schimbat rapid atitudinea. A îmbrățișat-o și-a cerut scuze, a spus că era stresat cu un client dificil. Mariana a acceptat justificarea, dar ceva în interiorul ei a început să se neliniștească. Obiectele personale ale Marianei au început să dispară treptat din casă. Fotografii vechi, cărți pe care le adusese, mici amintiri. Rareș spunea că reorganiza spațiul, că acele lucruri ocupau loc inutil, că era important să aibă o casă curată și minimalistă. De fiecare dată când căuta ceva, descoperea că fusese depozitat într-un loc inaccesibil sau pur și simplu dispăruse. Dormitorul cuplului, înainte decorat neutru, a început să reflecte doar gustul lui Rareș. Perdelele pe care le alesese Mariana au fost schimbate. Tablourile de pe perete s-au schimbat. Chiar și partea ei de pat a fost reorganizată, fără să fie consultată. Când întreba, el spunea că o surprinde, că voia ca totul să fie perfect pentru venirea bebelușului. Mariana a încercat să se convingă că totul era normal. Relațiile cereau adaptări, gândea ea. Rareș era un om cu obiceiuri specifice, iar ea trebuia să fie înțelegătoare. În plus era însărcinată, hormonală, poate că exagera cu preocupările ei. El nu o rănise niciodată fizic, nu strigase niciodată cu adevărat, avea mereu explicații rezonabile. Dar nopțile au început să devină diferite. Rareș a început să încuie ușa dormitorului înainte de a adormi. A spus că era pentru siguranță, că auzise știri despre spargeri în zonă. Mariana găsea ciudat, deoarece casa avea un sistem de alarmă sofisticat, dar el a insistat. Cheia rămânea la el, mereu păstrată în buzunarul pantalonilor pe care îi lăsa pe scaun. Într-o anumită dimineață, Mariana s-a trezit însetată și a încercat să deschidă ușa. Era încuiată. L-a chemat pe Rareș, care s-a trezit speriat.
El a descuiat ușa, dar privirea lui era diferită, ca și cum ar fi evaluat reacția ei. A spus că încuiase din greșeală, că era somn și uitase să o lase deschisă. Dar Mariana și-a dat seama că nu era adevărat. Era ceva calculat în acel gest. Din acea noapte, Mariana a început să acorde mai multă atenție micilor detalii. A observat că Rareș îi verifica telefonul când ea era la duș. A observat că el schimba subiectul când ea menționa să facă ceva singură, cum ar fi să meargă la piață sau la farmacie. A observat că el găsea mereu motive să o însoțească, chiar și la cele mai simple sarcini. Cătălina a sunat din nou, de data aceasta mai insistent. A spus că era îngrijorată, că Mariana părea distantă, diferită. Voia să programeze o vizită oricum, chiar și pentru o zi. Marianei i-a venit să-i spună totul, să-și împărtășească neliniștile. Dar Rareș a intrat în sufragerie în acel moment. Ea și-a înghițit cuvintele și i-a spus surorii că totul era bine, că vor vorbi mai calm în curând. După ce a închis, Rareș s-a așezat lângă ea pe canapea. I-a ținut mâna cu delicatețe și a spus că observă că era anxioasă. A sugerat că poate ar fi bine să reducă și mai mult contactul cu lumea exterioară, să se concentreze doar pe ei doi și pe bebelușul care urma să vină. A spus că lumea de afară era haotică, plină de opinii și judecăți, și că în interiorul acelei case aveau pace. Mariana s-a uitat în jur. Casa era frumoasă, într-adevăr, dar pentru prima dată a simțit că acele ziduri nu erau un refugiu, erau altceva, ceva ce nu putea încă numi, dar care îi strângea inima. Rareș i-a mângâiat fața și a zâmbit, acel zâmbet care o cucerise odată. Dar acum era ceva în spatele acelui zâmbet pe care nu-l mai recunoștea. Sarcina Marianei a intrat în a 6-a lună. Burta ei era rotundă și grea, iar mișcările bebelușului deveniseră mai intense. Petrecea ore întregi așezată în fotoliul din sufragerie, cu mâna pe burtă, simțind fiecare lovitură, fiecare întoarcere. Acelea erau singurele momente în care se simțea cu adevărat însoțită. Rareș rămânea atent, dar prezența lui devenise altceva. Nu mai era confortabilă. Era vigilentă. Într-o dimineață, Mariana s-a trezit și a observat că telefonul ei nu era pe noptieră. A căutat prin cameră, dar nu l-a găsit. Când Rareș s-a trezit, l-a întrebat dacă văzuse aparatul. El a spus că da, că îl luase în timpul nopții pentru că suna prea mult și îi deranja somnul. I-a înapoiat telefonul, dar Mariana a observat că mai multe conversații fuseseră șterse, mesaje de la prietene, de la Cătălina, chiar și de la mama ei. Când a întrebat, Rareș a spus că erau doar spam, că o ajuta să organizeze. Mariana a simțit un fior rece pe șira spinării. Asta nu era normal. A luat telefonul înapoi și a mers în sufragerie, simțind picioarele tremurând. A încercat să recupereze conversațiile, dar toate fuseseră șterse permanent. A respirat adânc, încercând să controleze panica ce începea să se instaleze. Rareș a apărut în spatele ei, punându-i mâinile pe umeri. A spus că era tensionată, că trebuia să se relaxeze, că tot acel stres nu-i făcea bine. Bebelușului. În acea zi, Rareș a anunțat că avea o surpriză. A dus-o pe Mariana în camera care urma să fie a bebelușului. Angajase decorator și spațiul fusese complet transformat. Pereți vopsiți în galben pal, mobilier alb, un pătuț frumos cu baldachin. Totul era impecabil. Dar când Mariana s-a uitat în jur, a observat că nimic de acolo nu reflecta alegerile ei. Ea menționase că îi plăceau tonurile de verde, dar Rareș alesese galben. Ea voia un stil mai modern, dar camera era prea clasică. Chiar și așa a zâmbit și a mulțumit. Rareș aștepta aprobarea ei, iar ea nu avea energie să-l confrunte. El a îmbrățișat-o din spate, sprijinindu-și mâinile pe burta ei, și a șoptit că în curând vor fi o familie completă. Mariana a închis ochii și a încercat să creadă că totul va fi bine. Dar în adâncul sufletului știa că ceva era foarte greșit. În săptămânile următoare, schimbările s-au intensificat. Rareș a început să controleze și mai mult alimentația Marianei. Spunea că era îngrijorat de greutatea ei, că medicul recomandase o dietă specifică. Dar Mariana nu-și amintea ca obstetricianul să fi spus asta. Porțiile de mâncare s-au micșorat. Rareș servea mâncărurile și o observa în timp ce ea mânca.
Dacă lăsa ceva în farfurie, el făcea comentarii despre risipă și responsabilitate. Mariana a început să simtă foame constant. Noaptea, când Rareș dormea, ea încerca să coboare în bucătărie, dar ușa dormitorului era încuiată. Batea încet, îl chema, dar Rareș întârzia intenționat să deschidă. Când în sfârșit descuiase, o întreba ce avea nevoie. Mariana spunea că voia apă sau un fruct. El cobora, îi aducea ce cerea, dar mereu cu acea privire care o făcea să se simtă vinovată că îl deranjează. Și vizitele la medic s-au schimbat. Înainte, Rareș o ducea și aștepta în sala de așteptare. Acum insista să intre împreună. Stătea lângă ea pe toată durata consultației, răspundea la întrebări care îi erau adresate Marianei, comenta simptome pe care ea nici nu știa că le avea. Medicul, un domn de vârstă mijlocie numit Dr. Horia, a început să observe comportamentul lui Rareș, dar nu a spus nimic direct. Într-una dintre aceste consultații, în timp ce Rareș a ieșit scurt pentru a răspunde la un apel, Dr. Horia a întrebat-o pe Mariana dacă totul era bine acasă. Ea a ezitat. Voia să-i povestească, voia să ceară ajutor, dar cuvintele nu-i ieșeau. Îi era frică. Frică. De ce ar face Rareș dacă ar afla? Frică de a exagera. Frică de a fi considerată nebună sau dramatică. Așa că a răspuns că da, că totul era bine. Dr. Horia a privit-o în ochi pentru un moment lung, apoi a încuvințat încet și a schimbat subiectul. Cătălina continua să sune, dar conversațiile au devenit și mai superficiale. Rareș era mereu prin preajmă, iar Mariana simțea că fiecare cuvânt era monitorizat. Sora ei a început să-și dea seama că ceva era în neregulă. A întrebat direct dacă Mariana era bine tratată, dacă Rareș era bun cu ea. Mariana a răspuns că dacă era grozav, dar vocea îi tremura. Cătălina a spus că o va vizita prin surprindere, că avea deja bilet cumpărat pentru luna următoare. Când Mariana a menționat vizita Cătălinei, Rareș a devenit vizibil iritat. A spus că nu era un moment bun, că locuința era în construcție la etaj, că ar fi mult zgomot și praf. Mariana știa că nu era nicio lucrare, dar nu l-a confruntat. Rareș i-a luat telefonul și i-a trimis un mesaj Cătălinei, spunând că ar fi mai bine să amâne vizita. Mariana a privit neputincioasă, în timp ce el tasta în numele ei. Zilele au început să se contopească una în alta. Mariana pierdea noțiunea timpului. Nu mai știa ce zi era, câte săptămâni de sarcină avea exact. Rareș controla totul, orele meselor, când putea face duș, cât timp putea petrece pe verandă. Spunea că era pentru siguranță, că era neglijentă în ultima vreme, că avea nevoie de îndrumare. Într-o după-amiază, în timp ce Rareș era la serviciu, Mariana a încercat să o sune pe Cătălina de pe telefonul fix din sufragerie. Dar când a format, a observat că linia era mută. Rareș deconectase aparatul, a căutat telefonul ei mobil, dar era încuiat undeva. A simțit disperarea crescând, era prinsă. Nu fizic încă, dar în toate celelalte moduri posibile. În acea seară, în timpul cinei, Rareș a anunțat că avea o veste. A spus că munca lui îi cerea mai mult, că va trebui să călătorească frecvent în următoarele luni, dar a asigurat-o că Mariana va fi bine îngrijită. Angajase o asistentă medicală care să stea cu ea în timpul absențelor lui. Mariana a întrebat dacă putea să se întoarcă la serviciu sau măcar să aibă mai multă libertate să iasă. Rareș a râs ca și cum ar fi făcut o glumă absurdă. A spus că la 7 luni de sarcină era iresponsabil să se gândească la muncă și că a ieși singură era exclus. Asistenta medicală a sosit în săptămâna următoare. Era o femeie de vreo 50 de ani, posacă și cu puține cuvinte. Rareș a prezentat-o ca doamna Cecilia. Ea urma să stea în casă pe timpul zilei, având grijă de Mariana, pregătind mesele și asigurându-se că totul era în ordine. Mariana a încercat să vorbească cu doamna Cecilia, să creeze o conexiune, dar femeia era rece și distantă. Răspundea doar la strictul necesar și părea să fie acolo doar pentru a îndeplini ordine. Mariana a observat că doamna Cecilia îi raporta totul lui Rareș, fiecare mișcare, fiecare cuvânt, fiecare expresie. Când Rareș se întorcea de la serviciu, știa exact ce făcuse Mariana în timpul zilei. Dacă stătea prea mult timp pe verandă, el comenta.
Dacă încerca să acceseze computerul din sufragerie, el bloca aparatul cu parolă. Dacă o ruga pe doamna Cecilia să cumpere ceva specific de la piață, Rareș veta. Senzația de a fi supravegheată era constantă. Mariana a început să aibă dificultăți cu somnul. Stătea trează noaptea, privind tavanul, ascultând respirația lui Rareș alături. Se întreba cum ajunsese acolo, cum o poveste care începuse cu atâta dragoste se transformase în acel coșmar silențios și, cel mai important, cum va ieși de acolo. Într-o noapte, Mariana a avut un vis tulburător. A visat că era prinsă într-o cameră mică, fără ferestre, și că bebelușul se năștea acolo, singură, fără ajutor. S-a trezit transpirată, cu inima bătând cu putere. Rareș era treaz, observând-o în penumbră. A întrebat-o ce visase. Mariana a mințit, a spus că nu-și amintea. Dar el a insistat. Voia să știe. Ea a inventat ceva vag despre a fi pe o plajă, iar el părea să accepte. A doua zi, Rareș a încuiat ușa dormitorului dimineața înainte de a pleca la serviciu. Mariana a auzit zgomotul cheii rotindu-se și a rămas paralizată. S-a ridicat rapid, încă în cămașă de noapte, și a încercat să deschidă. Era încuiată pe din afară. A bătut în ușă, a chemat-o pe doamna Cecilia, dar nimeni nu a răspuns. A așteptat ore întregi. Nevoia de a merge la baie a devenit urgentă. A bătut mai tare, a strigat, dar casa a rămas în tăcere. În cele din urmă, după ceea ce păreau secole, Rareș a deschis ușa. A spus că doamna Cecilia avusese o situație neprevăzută și el a trebuit să se întoarcă mai devreme. Și-a cerut scuze. A spus că a încuiat fără să vrea, că era distrat. Dar Mariana a văzut în ochii lui că nu era adevărat. Asta fusese intenționat. Un test, să vadă cum va reacționa. Să-i măsoare frica. Mariana s-a încuiat în baie și a plâns în tăcere. Apa de la duș îi înăbușea suspinele. S-a privit în oglindă și abia a recunoscut femeia pe care o vedea reflectată. Era mai slabă, în ciuda burții mari. Cearcăne adânci, piele palidă, păr fără viață. Ce se întâmplase cu ea? Unde era Mariana vibrantă și independentă, care preda literatură și visa să călătorească prin lume? Când a ieșit din baie, Rareș o aștepta în cameră cu un zâmbet blând. A spus că îi pregătise o gustare specială, că voia să-i compenseze sperietura de dimineață. A dus-o în bucătărie, unde era o farfurie cu fructe și pâine prăjită. Mariana a mâncat mecanic, fiecare în bucătură părând să cântărească o tonă. Rareș îi mângâia părul, vorbea despre bebeluș, despre cum va fi viața după naștere. În acea noapte, pentru prima dată, Mariana a înțeles cu o claritate absolută. Ea nu mai era o parteneră. Era o proprietate. Și Rareș nu avea intenția să o lase să plece. Situația Marianei s-a înrăutățit drastic în săptămânile care au urmat. Rareș a devenit din ce în ce mai controlator, iar ceea ce înainte erau acțiuni subtile, acum erau măsuri clare și inconfundabile. Ușa dormitorului a început să fie încuiată în fiecare seară, fără excepție. În timpul zilei, când Rareș era la serviciu, doamna Cecilia prelua rolul de temnicer tăcut. Mariana avea permisiunea să circule doar între dormitor, baie și sufragerie. Bucătăria era teritoriu interzis. Mesele soseau la ore specifice. Micul dejun la 7, prânzul la amiază, cina la 7 seara. Porțiile erau calculate, măsurate. Rareș spunea că urma indicații nutriționale specializate pentru gravide, dar Mariana știa că era o minciună. Era constant înfometată, iar bebelușul se mișca neliniștit, ca și cum ar fi simțit și el privarea. Mariana a început să observe mici detalii care înainte îi scăpaseră. Ferestrele casei aveau încuietori noi, instalate astfel încât să poată fi deschise doar din exterior. Perdelele, înainte ușoare și translucide, au fost înlocuite cu țesături grele și opace. Lumina naturală abia pătrundea în camere. Rareș justifica spunând că era pentru a proteja mobila de soarele puternic al Constanței, dar Mariana înțelegea adevăratul motiv. Nimeni din exterior nu putea vedea ce se întâmpla în acea casă. Izolarea a devenit absolută. Rareș a confiscat definitiv telefonul mobil al Marianei. A spus că era obsedată de tehnologie,
că trebuia să se deconecteze pentru a se concentra pe bebeluș. Computerul din sufragerie a dispărut. Telefonul fix a rămas deconectat. Orice mijloc de comunicare cu lumea exterioară a fost eliminat. Mariana era complet deconectată. Prietenele ei, familia ei, chiar și Cătălina, nu mai aveau vești de la ea. Cătălina, de altfel, era disperată. Încercase să sune de nenumărate ori, dar telefonul Marianei era mereu închis. A trimis mesaje care nu au fost niciodată răspuns. Îngrijorată, a contactat câteva prietene ale Marianei din Constanța, dar niciuna dintre ele nu avusese contact recent cu ea. Toate comentau același lucru. După ce s-a mutat la Rareș, Mariana pur și simplu a dispărut din viața socială. A încercat să sune direct la telefonul fix al casei, dar linia era mereu mută. S-a gândit să angajeze un detectiv particular, dar a ezitat. Și dacă exagera? Și dacă Mariana era într-adevăr doar concentrată pe sarcină și nu voia să vorbească cu nimeni? Cătălina se lupta intern cu aceste îndoieli, dar instinctul ei îi striga că ceva era foarte greșit. Între timp, în Constanța, Mariana trăia zile care păreau săptămâni. Monotonia era întreruptă doar de schimbările de dispoziție ale lui Rareș. Unele zile era afectuos, aproape ca la începutul relației. Aducea flori, îi masa picioarele, citea povești bebelușului din burta ei. În aceste momente, Mariana aproape că reușea să se convingă că totul va fi bine, că era doar o fază ciudată. Dar în alte zile, Rareș era rece și distant. Petrecea ore întregi încuiat în birou, vorbind la telefon pe un ton jos. Mariana încerca să asculte conversațiile prin ușă, dar reușea să capteze doar cuvinte izolate. Transfer, documente, termene, proprietate. A început să suspecteze că era ceva mai mult în spatele întregului control. Nu era doar posesivitate sau gelozie bolnăvicioasă, era un plan. Într-o după-amiază, în timp ce doamna Cecilia era ocupată curățând etajul, Mariana a reușit să se apropie de biroul lui Rareș. Ușa era întredeschisă. Cu inima bătând puternic, a aruncat o privire înăuntru. Erau hârtii împrăștiate pe masă, dosare deschise, un laptop pornit. A încercat să vadă ce era scris în documente, dar era prea departe. A auzit pași coborând scările și s-a întors rapid în sufragerie, așezându-se pe fotoliu și prefăcându-se că citește o revistă. Doamna Cecilia a trecut pe lângă ea fără să spună nimic, dar Mariana a observat privirea suspicioasă a femeii. În acea seară, când Rareș a ajuns, a menționat întâmplător că Mariana fusese lângă birou în timpul zilei. Doamna Cecilia îi spusese. Rareș nu a țipat și nu a demonstrat furie. A spus doar, cu o calmă înfricoșătoare, că biroul era spațiul lui privat și că Mariana nu ar trebui să se apropie de acolo. Apoi a încuiat ușa biroului cu cheia și a băgat-o în buzunar. Mariana și-a dat seama că fiecare mișcare a ei era supravegheată, raportată, controlată. Nu exista intimitate. Nu existau momente de libertate. Zilele au continuat să treacă și Mariana a intrat în a 8-a lună de sarcină. Era inconfortabilă, obosită, epuizată emoțional. Bebelusul se mișca constant, iar ea vorbea cu el în tăcere, cerându-și scuze că l-aducea într-o lume atât de crudă. Promitea că va face totul pentru a-l proteja, dar nu știa cum. Atunci Mariana a început să observe tipare în comportamentul lui Rareș. El urma o rutină strictă. Pleca la serviciu la 8 dimineața. Se întorcea pentru prânz între amiază și ora 1 după amiaza. Se întorcea la serviciu și ajungea definitiv acasă în jurul orei 7 seara. Marțea și joia stătea până mai târziu, probabil la întâlniri sau angajamente sociale. Doamna Cecilia avea și ea tiparele ei. Curăța etajul întotdeauna lunea, miercurea și vinerea între orele 2 și 4 după amiază. În acest timp, era mai puțin atentă la Mariana. În aceste momente existau mici ferestre de oportunitate. Dar oportunitate pentru ce? Mariana încă nu știa. Dar a început să observe, să-și noteze mental, să planifice. Într-o dimineață, în timp ce Rareș făcea duș, Mariana a observat că el își lăsase telefonul mobil pe noptieră. Inima i-a sărit din piept. A privit spre ușa băii. Apa încă curgea. Cu mâini tremurânde, a luat aparatul. A încercat să-l deblocheze, dar avea parolă. A încercat data lui de naștere,
Nu a funcționat. A încercat combinații evidente. Nimic. Era pe punctul de a renunța când și-a amintit un detaliu. Odată, Rareș menționase că folosea mereu aceeași parolă pentru tot, din motive de practicitate. Și acea parolă era o secvență numerică legată de adresa casei bunicii lui. Mariana își amintea vag povestea. A încercat. Telefonul s-a deblocat. Apa a încetat să curgă în baie. Mariana a rămas paralizată. Rareș ieșea din duș. Avea câteva secunde. Rapid a deschis mesajele. Avea nevoie de dovezi, de ceva ce putea folosi. Dar ceea ce a văzut a lăsat-o înghețată. Existau conversații cu cineva pe nume Răzvan, în care Rareș discuta documente de transfer de bunuri. Menționa procuri, certificate, strategii pentru a prelua proprietăți. Într-unul dintre mesaje, Rareș scria: imediat ce copilul se va naște, ea semnează totul. Este atât de fragilă încât nici nu va observa ce semnează. După ce ne asigurăm custodia, restul este ușor. Mariana a simțit că pământul îi fuge de sub picioare. Rareș nu o iubea. Nu o iubise niciodată. Totul era un plan elaborat pentru a-i lua bunurile. Casa pe care o moștenise de la bunica ei din Tulcea, banii din vânzarea apartamentului părinților, economiile pe care le avea puse deoparte. Totul. El cercetase despre ea, descoperise că avea patrimoniu și a pregătit o ambuscadă perfectă. Ușa băii s-a deschis. Rareș a ieșit cu un prosop în jurul taliei. Mariana deja pusese telefonul la loc și stătea pe pat, prefăcându-se că își aranjează pernele. El s-a uitat la ea, apoi la telefon. A luat aparatul și l-a verificat. Mariana s-a rugat să nu existe nicio înregistrare că ea accesase. Rareș a băgat telefonul în buzunarul pantalonilor și a zâmbit. Bună dimineața, iubito! Ai dormit bine?" Mariana a încuviințat, incapabilă să vorbească. El s-a apropiat, i-a sărutat fruntea și a mers la dulap să-și aleagă hainele pentru zi. Mariana a respirat ușurată, dar inima îi bătea atât de tare, încât era sigură că el o putea auzi. Acum știa adevărul. Rareș era periculos și trebuia să acționeze rapid, înainte de a fi prea târziu. În zilele următoare, Mariana a început să observe totul cu și mai multă atenție. Când Rareș era în birou, ea era atentă la sunete. A auzit conversații telefonice în care el menționa avocați, date, semnături. A realizat că exista un plan detaliat și că ea era doar o piesă în acest joc crud. Dar Mariana nu mai era femeia naivă și îndrăgostită care se mutase în acea casă cu luni în urmă. Durerea, frica și izolarea transformaseră ceva în interiorul ei. Era speriată, da, dar era și hotărâtă. Dacă Rareș credea că ea va fi doar o victimă pasivă, se înșela amarnic. Va începe să lupte. În tăcere, strategic, dar va lupta. Mariana a început să trăiască o viață dublă în acea casă. La exterior menținea aparența unei soții supuse și a unei gravide fragilizate. Răspundea cu docilitate la ordinele lui Rareș, mânca ceea ce îi era servit, rămânea în spațiile permise. Dar în interior, mintea ei lucra neobosit. Era în modul de supraviețuire, iar fiecare informație pe care reușea să o adune era o piesă din puzzle-ul pe care trebuia să-l asambleze. Primul lucru pe care l-a făcut Mariana a fost să înceapă să marcheze timpul. Rareș îi îndepărtase toate ceasurile și calendarele din câmpul vizual, iar ea își pierduse complet noțiunea zilelor. Folosind o lingură pe care reușise să o ascundă în timpul unei mese, a început să facă mici semne pe peretele din spatele dulapului din dormitor, unde nimeni nu ar fi văzut. Fiecare zi era o zgârietură, fiecare săptămână un set de 7 zgârieturi. Astfel, cel puțin, știa de cât timp trăia acel coșmar. Încetul cu încetul, Mariana a observat că doamna Cecilia nu era atât de vigilentă pe cât părea. Femeia urma instrucțiunile lui Rareș cu strictețe, dar era leneșă în esența ei. Când urca să curețe etajul, dura mai mult decât era necesar. Uneori Mariana o auzea vorbind la telefon, probabil cu rude. În acele momente, avea câteva minute prețioase de relativă libertate. În timpul unuia dintre aceste momente, Mariana a reușit să exploreze mai mult casa. Mișcându-se în tăcere, cu burta grea făcând fiecare pas un efort, a mers în bucătărie.
A căutat un telefon, ceva ce putea folosi pentru a comunica cu exteriorul. Nu a găsit nimic util. Rareș fusese meticulos în eliminarea oricărei posibilități de contact, dar a găsit ceva interesant, un mic stick USB ascuns într-un sertar de ustensile. Era într-o cutiuță de chibrituri. Mariana l-a luat și l-a ascuns rapid în mâneca bluzei largi pe care o purta. S-a întors în sufragerie cu câteva secunde înainte ca doamna Cecilia să coboare scările. Inima îi bătea accelerat, dar a reușit să-și mențină expresia neutră. În acea noapte, când Rareș dormea, Mariana a rămas trează, gândindu-se la sticul USB. Ce era în el? De ce îl ascundea Rareș? Trebuia să afle, dar problema era că nu avea acces la niciun computer. Laptopul din birou era încuiat, iar Rareș își lua propriul notebook la serviciu în fiecare zi. În zilele care au urmat, Mariana a început să acorde atenție conversațiilor telefonice ale lui Rareș. El avea obiceiul să vorbească la telefon în birou cu ușa închisă, dar uneori vocea îi scăpa prin crăpături. Ea se așeza pe hol, suficient de aproape pentru a auzi fragmente din conversații, dar suficient de departe pentru a putea pretinde că doar se odihnea, în caz că era descoperită. Așa a auzit-o pe Rareș vorbind despre ea cu cineva. Vocea lui era rece, calculată. Spunea că totul mergea conform planului, că ea era complet sub control, că imediat ce bebelușul se va naște, o va face să semneze documentele de transfer de proprietate. A menționat că locuința din Tulcea ar valora o avere pe piață, că economiile ei adunate cu ale lui ar aduce o bună investiție inițială. Mariana a simțit greață, nu era doar banii. Rareș plănuia să-i ia totul. Și mai mult, el vorbea despre custodia bebelușului ca și cum ar fi fost un instrument. Voia să o izoleze complet pe Mariana, poate chiar să o îndepărteze de copil, folosind starea ei emoțională fragilizată ca justificare. Planul era crud și elaborat. Hotărâtă să nu mai fie o victimă pasivă, Mariana a început să memoreze detalii. Nume pe care Rareș le menționa: avocatul Răzvan, un contabil pe nume Ferdinand, o agenție imobiliară specifică din Tulcea. Fiecare informație era păstrată mental, deoarece nu avea cum să le noteze. Creierul ei a devenit o arhivă secretă de dovezi. Într-o după-amiază, în timp ce doamna Cecilia era distrasă uitându-se la televizor în camera din spate, Mariana a reușit să se apropie din nou de birou. De data aceasta a încercat clanța cu grijă. Era încuiată, așa cum se aștepta, dar a observat ceva. Cheia era în încuietoare, pe partea din interior. Rareș probabil uitase să o scoată. Cu multă grijă, Mariana a luat o foaie de hârtie pe care o găsise cu câteva zile înainte și a strecurat-o pe sub ușă. Apoi, folosind o agrafă de păr pe care o ținea ascunsă, a încercat să împingă cheia prin încuietoare. A durat câteva minute de încercări frustrante, dar în cele din urmă a reușit. Cheia a căzut pe partea cealaltă, pe hârtie. A tras încet hârtia, aducând cheia cu ea. Mâna îi tremura atât de tare încât aproape a scăpat totul. A respirat adânc, încercând să-și controleze nervozitatea. A auzit sunete venind din camera din spate. Doamna Cecilia era încă acolo. Cu mișcări rapide a descuiat ușa și a intrat în birou, închizând ușa în urma ei. Biroul era organizat aproape obsesiv. Dosare aliniate, hârtii aranjate cu precizie. Mariana a mers direct la laptopul de pe masă. Era închis, dar nu blocat. L-a deschis și a văzut că era pornit, doar în modul de așteptare. Ecranul s-a aprins cerând parolă. A încercat aceeași parolă ca la telefonul mobil. A funcționat, inima i-a sărit din piept. Nu avea mult timp. A căutat rapid fișiere relevante. A găsit un dosar numit Proiect M. L-a deschis. Existau documente scanate, procuri, contracte, certificate de proprietate. Numele ei era pe toate, dar semnăturile erau falsificate. Rareș avea deja totul pregătit. Mai rămânea doar să o convingă să semneze versiunile originale. A auzit pași. Panică. A închis totul rapid, a oprit laptopul și a fugit la ușă. A ieșit, a încuiat din nou și a încercat să returneze cheia prin încuietoare, împingând-o cu agrafa. Dar era prea nervoasă. Cheia a căzut pe podea pe partea cealaltă cu un zgomot audibil. Doamna Cecilia a apărut pe hol.
Ce faceți aici, doamnă?" Mariana s-a gândit rapid. Mă simțeam rău. Am venit să iau apă din bucătărie. Bucătăria este pe cealaltă parte a casei." Mariana și-a pus mâna pe burtă și a făcut o expresie de durere. M-am pierdut. Mă simt amețită." Doamna Cecilia a privit-o cu neîncredere, dar a ajutat-o să se întoarcă în sufragerie. Mariana s-a așezat pe fotoliu, prefăcându-se că îi este rău. Femeia i-a adus un pahar cu apă și a rămas să o observe. După câteva minute s-a întors la treburile ei, dar Mariana știa că doamna Cecilia îi va raporta incidentul lui Rareș. În acea seară, Rareș a ajuns mai devreme decât de obicei. Fața lui era închisă. Mariana citea în sufragerie când el a intrat. Nu a salutat-o. A mers direct la birou. Mariana a auzit ușa deschizându-se, pași, liniște. Apoi, Rareș s-a întors în sufragerie. Doamna Cecilia mi-a spus că te-ai plimbat prin casă azi, pe lângă birou. Mariana și-a păstrat vocea fermă. Mă simțeam rău. Am încercat să iau apă. Bucătăria nu este în direcția aceea. Eram amețită. M-am încurcat. Rareș s-a apropiat, studiindu-i fața. Mariana i-a susținut privirea, chiar și cu inima bătând haotic. În cele din urmă a oftat. Trebuie să te odihnești mai mult. Devii confuză. Nu este bine pentru bebeluș. Mariana a încuviințat, lăsând privirea în jos. Rareș părea mulțumit de supunerea ei. Au cinat în tăcere. Apoi el a dus-o în cameră și a încuiat ușa, ca de obicei. Dar Mariana știa că plantase o sămânță de îndoială în mintea lui. Trebuia să fie mai atentă. În zilele următoare, Mariana a fost modelul de soție docilă. Nu punea întrebări, nu se mișca decât strictul necesar, rămânea tăcută și ascultătoare. Rareș s-a relaxat puțin, a redevenit afectuos, îi masa picioarele, vorbea despre viitor. Dar Mariana vedea prin mască, cunoștea adevăratele lui intenții și apoi s-a întâmplat ceva neașteptat. Într-o dimineață, în timp ce stătea pe verandă câteva minute sub supravegherea doamnei Cecilia, Mariana a văzut o femeie trecând pe trotuar. Femeia s-a uitat la casă, apoi la Mariana. Era ceva în privirea ei, o scânteie de recunoaștere sau îngrijorare. Mariana a încercat să facă un semn, dar doamna Cecilia a chemat-o înăuntru înainte să poată face ceva. Cine era acea femeie? Mariana a petrecut restul zilei gândindu-se la asta. Oare era cineva care o putea ajuta? Sau doar o străină oarecare? Nu știa, dar acel scurt moment de contact vizual cu lumea exterioară a reaprins ceva în interiorul ei. Speranță. Mai era speranță. În timp ce Mariana trăia coșmarul ei silențios în Constanța, Cătălina era pe punctul de a lua o decizie drastică în București. Trecuse mai mult de o lună de când nu reușea să vorbească cu sora ei, iar neliniștea se transformase în disperare. Toate încercările de contact eșuau. Telefonul Marianei era mereu închis. Telefonul de acasă nu funcționa. Mesajele nu erau niciodată răspuns. Cătălina a decis să angajeze un detectiv particular. I-a explicat situația unui profesionist experimentat pe nume Augustin, care lucra cu cazuri de persoane dispărute. Augustin a ascultat cu atenție și a spus că va prelua cazul. A început făcând verificări de bază. Extrase bancare, mișcări de card de credit, activități pe rețelele sociale. Ceea ce a descoperit a fost alarmant. Mariana nu-și mișcase contul bancar de săptămâni întregi. Nu existau cumpărături cu cardul de credit. Rețelele ei sociale erau complet inactive. Era ca și cum ar fi dispărut de pe fața pământului. Augustin a mers în Constanța și a început o supraveghere discretă a casei lui Rareș. Ceea ce a văzut l-a îngrijorat profund. Casa era înconjurată de ziduri înalte. Ferestrele rămâneau închise tot timpul, cu perdele grele, împiedicând orice vedere în interior. Nimeni nu intra sau ieșea, cu excepția lui Rareș și a unei femei mai în vârstă, pe care Augustin a identificat-o ca fiind o angajată. Nu era niciun semn de Mariana. În 3 zile de observație nu a văzut-o nici măcar o dată. Augustin a decis să abordeze câțiva vecini, prefăcându-se că este un văr îndepărtat al Marianei. O doamnă care locuia la 2 case distanță a comentat că era ciudat, deoarece trecuseră luni de când nu mai văzuse tânăra gravidă. A spus că obișnuia să o vadă pe verandă la început, dar după aceea tânăra pur și simplu dispăruse.
un grădinar care lucra la casa de alături, a menționat că uneori auzea zgomote ciudate venind din locuință, dar nu a știut niciodată exact ce. Augustin a sunat-o pe Cătălina cu un raport detaliat. Evaluarea lui era clară. Se întâmpla ceva foarte grav în acea casă. Cătălina a simțit sângele înghețându-i în vene. A sugerat să cheme poliția imediat, dar Augustin a avertizat-o că, fără dovezi concrete de situație de risc, ar fi dificil să obțină un mandat de percheziție. Aveau nevoie de ceva mai mult. Atunci s-a întâmplat evenimentul care avea să schimbe totul. O după amiază de furtună în Constanța, cu vânt puternic și ploaie intensă. Curentul electric din casa lui Rareș a căzut pentru câteva minute. Când a revenit, a existat o eroare în sistemul de securitate. Una dintre camerele interne ale casei, pe care Rareș o instalase pentru a o monitoriza pe Mariana, a rămas conectată accidental la internet, fără protecțiile obișnuite. Augustin, care obținuse adresa IP a locuinței prin investigațiile sale, a detectat breșa. A reușit să acceseze scurt transmisia camerei. Ceea ce a văzut l-a șocat. Mariana stătea pe jos într-o cameră vizibil slabă, cu burta mare contrastând cu restul corpului fragil. Hainele ei erau largi, părul despletit. Ea își ținea burta cu ambele mâini, legănându-se înainte și înapoi. Augustin a înregistrat câteva secunde din imagine înainte ca conexiunea să fie întreruptă. Imediat a sunat-o pe Cătălina și i-a trimis videoclipul. Cătălina a vizionat și a început să plângă disperată. Acea femeie fragilă de pe ecran abia semăna cu sora ei. Ce-i făcea Rareș? De data aceasta nu mai existau îndoieli. Cătălina a alertat autoritățile. Cu videoclipul ca dovadă, a reușit ca poliția să deschidă o anchetă. Comisarul responsabil, un bărbat pe nume Horia Călinescu, a luat cazul în serios. A inițiat procedurile pentru a obține un mandat de percheziție și confiscare. Dar procesele legale durau timp, iar Cătălina se temea că nu aveau suficient timp. Între timp, în Constanța, Mariana nu avea nicio idee că ajutorul era pe drum. Situația ei se înrăutățise și mai mult. Rareș a observat că ea devenea mai observatoare, mai atentă. Ca pedeapsă pentru încercarea ei de a explora casa cu câteva zile înainte, el a decis să-i restrângă și mai mult libertatea. Acum Mariana putea ieși din cameră doar pentru a merge la baie, și chiar și așa, cu doamna Cecilia supraveghind ușa. Mesele erau servite chiar în cameră. Mariana mânca așezată pe pat, singură, în timp ce Rareș lucra sau se ocupa de afacerile lui obscure. Singurătatea era copleșitoare. Vorbea cu bebelușul din burta ei, cerându-și scuze pentru tot, promițând că va face totul pentru a-l proteja când se va naște. Într-o noapte, Mariana s-a trezit cu contracții ușoare. Mai erau câteva săptămâni până la data prevăzută a nașterii, dar stresul și condițiile precare afectau sarcina. L-a chemat pe Rareș, care dormea lângă ea. El s-a trezit, a verificat și a spus că erau doar contracții de antrenament. Nu a dus-o la spital. A spus că nu era necesar, că ea exagera. Mariana a petrecut noaptea trează, monitorizând contracțiile. Acestea au încetat în cele din urmă, dar spaima a fost mare. A realizat că Rareș nu-i păsa cu adevărat de sănătatea ei sau a bebelușului. El aștepta doar momentul potrivit pentru a-și executa planul și ea trebuia să acționeze înainte de a fi prea târziu. Atunci Mariana și-a amintit de sticul USB pe care îl găsise și ascunsese. Încă nu reușise să-l acceseze, dar poate că erau informații importante acolo. Trebuia să găsească o modalitate de a vedea conținutul. Dar cum? Nu avea acces la niciun computer, decât dacă ar fi reușit să iasă din acea casă sau să trimită sticul USB cuiva. A început să elaboreze un plan disperat. În timpul unuia, dintre momentele în care doamna Cecilia era distrasă, Mariana a scris o notă mică pe o bucată de hârtie igienică, folosind un creion de sprâncene pe care l-ascunsese. Mesajul era simplu. Sunt prinsă. Rareș Ionescu. Strada Florilor 237, Mamaia, Constanța. Vă rog, ajutați. Mariana Popescu. A ascuns nota împreună cu sticul USB într-un ambalaj gol de absorbant. Planul ei era să le arunce pe fereastra băii, singura fereastră din casă care nu avea grilaje, fiind prea mică și înaltă. Era riscant, deoarece ar fi putut să nu ducă la nimic.
dar era singura ei șansă. A așteptat momentul potrivit. Într-o dimineață, când a mers la baie, a verificat că doamna Cecilia era ocupată la parter. S-a urcat pe capacul vasului de toaletă, a ajuns la fereastra înaltă și a reușit să o deschidă. Cu toată forța pe care o avea, a aruncat ambalajul afară, în direcția străzii. A auzit sunetul căzăturii lui pe cealaltă parte a zidului. Nu știa dacă cineva îl va găsi sau dacă pur și simplu va fi ignorat ca gunoi. Dar era tot ce putea face. A închis fereastra rapid și a coborât, spălându-și fața pentru a-și masca agitația. În acea noapte, furtuna a lovit Constanța. Fulgerele brăzdau cerul, tunetele zguduiau ferestrele. Ploaia era intensă. Rareș era deosebit de nervos. Răspundea constant la apeluri, vorbea pe un ton jos, părea îngrijorat de ceva. Mariana a observat că era sub presiune. Poate că planurile lui nu mergeau atât de bine pe cât se aștepta. Și apoi, în mijlocul furtunii, au auzit bătăi puternice în ușă. Rareș a mers la fereastra din sufragerie și a privit afară. Fața i-a albit. S-a întors alergând în dormitor, a apucat-o pe Mariana de braț și a dus-o într-un dressing, a încuiat-o acolo. Stai liniștită, nu face niciun zgomot. Dacă faci, vei regreta. Mariana a rămas în întuneric, auzind sunete înăbușite, mai multe bătăi, voci, Rareș strigând ceva. Pași grei prin casă. Inima îi bătea atât de tare încât o durea. Ce se întâmpla? Erau hoți? Sau ar fi ajutor? Minutele păreau ore. Mariana stătea îngenunchiată pe podeaua dressingului, îmbrățișându-și propria burtă. Bebelusul se mișca neliniștit, simțind stresul ei. Se ruga în tăcere, cerând protecție, cerând salvare. Și apoi a auzit vocea lui Rareș strigând. Ea este bine, doar se odihnește, nu puteți intra. Dar o altă voce, fermă și autoritară, a răspuns, avem un mandat, dați-vă la o parte. Pași s-au apropiat. Cineva a încercat să deschidă ușa dressingului. Era încuiată. Mariana a bătut din interior, strigând, sunt aici, vă rog, scoateți-mă de aici. A fost un zgomot de ceva forțat. Ușa s-a deschis. Lumina a invadat spațiul întunecat. Mariana a văzut uniforme, poliție. A început să plângă un plâns de ușurare amestecat cu disperare. Mâini blânde au ajutat-o să se ridice. O voce feminină a spus, ești în siguranță acum, te vom scoate de aici. Mariana a fost scoasă din dressing. L-a văzut pe Rareș cătușat în sufragerie, protestând tare, spunând că era o greșeală, dar polițiștii aveau dovezi. Înregistrarea lui Augustin, denunțul Cătălinei și au mai găsit sticul USB și nota pe care Mariana o aruncase pe fereastră. O vecină care trecea cu mașina găsise pachetul și, curioasă, l-a deschis. A citit mesajul și a chemat imediat poliția. Mariana a fost dusă la o ambulanță care aștepta afară. Paramedicii au examinat-o rapid, au verificat semnele vitale ale bebelușului. Era deshidratată, subnutrită, dar copilul era încă bine. Trebuia să meargă imediat la spital. În timp ce era așezată pe targă, Mariana a văzut-o pe Cătălina coborând dintr-o mașină și alergând spre ea, cu fața scăldată în lacrimi. Spitalul era o lume complet diferită. Lumini albe, miros de antiseptic, voci calme de asistente. Mariana era întinsă pe un pat confortabil, conectată la perfuzii și monitoare. Cătălina nu se mișca de lângă ea, ținându-i mâna de parcă se temea că ar putea dispărea din nou. Lacrimile curgeau pe fețele ambelor, dar erau lacrimi de ușurare. Medicii au făcut o serie de analize. Mariana era grav subnutrită și deshidratată. Bebelusul, în mod miraculos, era sănătos, dar ar fi necesară monitorizare constantă până la naștere. Previziunea era că copilul se va naște în următoarele 2 până la 3 săptămâni. Trebuiau să o stabilizeze pe Mariana înainte de asta. În primele zile, Mariana abia putea vorbi. Trauma prin care trecuse o lăsa paralizată. Avea coșmaruri constante, se trezea țipând în mijlocul nopții, crezând că era încă închisă în acea cameră. Cătălina dormea într-un fotoliu lângă pat, trezindu-se ori de câte ori sora ei se agita, calmând-o cu cuvinte blânde și îmbrățișări protectoare. Comisarul Horia Călinescu a venit la spital în a 3-a zi. A adus cu el o psihologă specializată în traumă.
I-a explicat cu blândețe că aveau nevoie de mărturia Marianei pentru a formaliza acuzațiile împotriva lui Rareș, dar doar când ea se va simți pregătită. Nu era grabă. Importantă era recuperarea ei. Marianei i-au trebuit câteva zile să-și organizeze gândurile. Cu sprijinul Cătălinei și al psihologei, a început să-și povestească istoria. Fiecare detaliu dureros a fost relatat. Izolarea graduală, manipulările, controlul, planul lui Rareș de a-i lua bunurile. Comisarul asculta cu atenție, notând totul, expresia lui devenind din ce în ce mai serioasă. Sticul USB pe care Mariana îl găsise s-a dovedit a fi o mină de aur de dovezi. Conținea e-mail-uri între Rareș și avocatul său Răzvan, detaliind întreaga schemă. Existau și documente falsificate, procuri contrafăcute cu semnătura Marianei, contracte de vânzare de proprietăți. Rareș planificase totul meticulos, dar aroganța lui l-a determinat să păstreze înregistrări ale tuturor. În plus, investigațiile bancare au relevat că Rareș nu era omul de afaceri de succes pe care pretindea a fi. Era îndatorat, cu mai multe procese judiciare în curs. O alesese pe Mariana în mod specific pentru că ea avea patrimoniu. Îi investigase viața, descoperise despre moștenirea casei din Tulcea și banii puși deoparte. S-a apropiat de ea cu un obiectiv clar: să se căsătorească, să aibă un copil pentru a crea dependență emoțională și apoi să ia tot ce avea ea. Răzvan, avocatul, a fost arestat ca și complice. În timpul interogatoriului a mărturisit totul în speranța de a-și reduce pedeapsa. A dezvăluit că Rareș făcuse asta înainte, cu o altă femeie în Iași cu ani în urmă. În acea ocazie, reușise să-și însușească un apartament și o sumă semnificativă de bani înainte ca victima să realizeze. Când ea a realizat în cele din urmă, Rareș deja dispăruse cu totul. Revelația a șocat-o pe Mariana. Nu era prima. Și probabil nu ar fi fost ultima dacă Rareș nu ar fi fost reținut. Greutatea vinovăției a fost imensă, dacă măcar ar fi observat semnele mai devreme, dacă măcar ar fi investigat mai bine, dar Cătălina i-a amintit că nu avea nicio vină. Rareș era un manipulator experimentat, un prădător care știa exact cum să-și aleagă și să-și controleze victimele. Doamna Cecilia a fost și ea interogată de poliție. Femeia a susținut că nu știa nimic, că doar urma ordinele de a avea grijă de o gravidă, dar mesajele de pe telefonul ei mobil au dovedit că era conștientă de încarcerare și primea plăți suplimentare pentru a o menține pe Mariana izolată. A fost acuzată de complicitate și, de asemenea, arestată. În timp ce toate acestea se întâmplau, Mariana își începea recuperarea fizică. Cu alimentație adecvată și îngrijiri medicale, a început să ia în greutate. Aspectul ei se îmbunătățea pe zi ce trecea. Cearcănele se diminuau, pielea își recăpăta culoarea, părul își recăpăta strălucirea. Dar cicatricile emoționale aveau să dureze mult mai mult pentru a se vindeca. Cătălina era hotărâtă să-și susțină sora în toate. Și-a luat concediu de la serviciu din București și a rămas în Constanța tot timpul. A vorbit cu directorul școlii unde Mariana lucra, i-a explicat situația. Școala s-a arătat solidară și a asigurat-o că locul ei de muncă o va aștepta când va fi pregătită să se întoarcă. Dr. Horia, obstetricianul Marianei, a vizitat-o la spital și-a cerut scuze profund pentru că nu observase semnele. A spus că Rareș era foarte convingător, avea mereu răspunsuri pentru toate, dar că ar fi trebuit să insiste mai mult, ar fi trebuit să vorbească singur cu Mariana. Ea l-a liniștit, spunând că Rareș era manipulator chiar și cu profesioniștii. 2 săptămâni după ce a fost salvată, Mariana a intrat în travaliu. Au fost ore intense, dar Cătălina a fost alături de ea tot timpul, ținându-i mâna, ștergându-i transpirația, șoptindu-i cuvinte de încurajare. Și în cele din urmă, în mijlocul nopții, bebelușul s-a născut. Un băiețel sănătos cu plămâni puternici și plâns viguros. Când i-au pus bebelușul în brațe Marianei, ea a simțit o avalanșă de emoții. Iubire, protecție, speranță, dar și frică. Frică de a nu fi capabilă să-l protejeze, de a nu fi suficient de bună. Cătălina a văzut lacrimile curgându-i pe fața surorii și s-a apropiat. Ești puternică, Mari. Ai supraviețuit celui mai rău.
și acum îi vei oferi acestui băiețel toată fericirea pe care o merită. Mariana a decis să-l numească pe bebeluș Mihai, un nume puternic de protector. A privit acea față micuță și a făcut o promisiune tăcută. Nu va lăsa niciodată pe nimeni să-l rănească. Nu va permite niciodată să crească într-un mediu de frică și control. Va fi mama pe care o merita, chiar dacă asta însemna să se lupte cu proprii ei demoni. Primele zile cu Mihai au fost provocatoare. Mariana era încă foarte fragilă emoțional. Îi era frică să-l lase singur, să nu-l poată lua cineva. Se trezea constant în timpul nopții pentru a verifica dacă respira. Cătălina a observat și a sugerat să continue terapia. Mariana a acceptat. Ședințele de terapie au fost intense. Psihologul, dr. Beatrice, a ajutat-o pe Mariana să proceseze trauma. A explicat că ceea ce trăise ea era un tip sever de violență psihologică și financiară, că comportamentul lui Rareș se încadra în tipare de abuzatori narcisiști și manipulativi. Și că recuperarea va dura timp, dar era posibilă. Între timp, procesul judiciar împotriva lui Rareș avansa. El a fost acuzat de multiple fapte: sechestrare, falsificare de documente, tentativă de însușire ilegală, violență psihologică. Dovezile erau copleșitoare. Avocatul său a încercat să negocieze, dar procuratura a fost inflexibilă. Rareș reprezenta un pericol real pentru societate. În timpul uneia dintre audieri, Mariana a fost chemată să depună mărturie. A fost unul dintre cele mai dificile momente din viața ei. A trebuit să stea în aceeași sală cu Rareș, să-l privească în ochi în timp ce relata tot ce făcuse el. Rareș a încercat să-și mențină postura arogantă, dar când Mariana a început să vorbească despre izolare, despre zilele de foame, despre planul lui de a-i fura totul, masca lui a început să crape. Cătălina era la audiere, la fel și Augustin, investigatorul care a ajutat-o pe Mariana să fie găsită. Mai mulți jurnaliști erau prezenți. Cazul căpătase rezonanță în media, devenind un simbol al unui tip de violență tăcută pe care multe femei o sufereau fără ca nimeni să știe. După mărturia Marianei, mai mulți martori au fost audiați. Vecini care observaseră un comportament ciudat. Femeia care a găsit sticul USB și nota. Dr. Horia, care a relatat cum Rareș controla consultațiile. Chiar și fosta victimă din Iași a fost localizată și a depus mărturie, povestind propria ei istorie. Juriul nu a avut nicio îndoială. Rareș a fost găsit vinovat de toate acuzațiile. Sentința a fost aspră: 25 de ani de închisoare, fără posibilitatea de eliberare condiționată, înainte de a executa cel puțin 15 ani. În plus, a fost obligat să returneze toate bunurile pe care încercase să le ia de la Mariana și să plătească o despăgubire substanțială pentru daune morale. Când sentința a fost citită, Mariana a simțit o greutate imensă ridicându-i se de pe umeri. Nu răzbunare căuta, ci dreptate. Și mai ales garanția că Rareș nu va mai face asta nimănui. La ieșirea din tribunal, cu Cătălina alături și Mihai în brațe, a fost întâmpinată de un grup de femei care o așteptau. Erau victime ale unor situații similare, care vedeau în Mariana o sursă de inspirație și curaj. 6 luni trecuseră de la proces. Mariana se afla în apartamentul ei din Tulcea, cel pe care îl moștenise de la bunica ei și pe care Rareș încercase să-l fure. Decisese să se mute acolo, să o ia de la capăt într-un loc plin de amintiri fericite din copilărie. Cătălina se mutase temporar din București pentru a o ajuta în această tranziție, iar cele 2 surori își reconstruiau viețile împreună. Apartamentul avea o verandă cu vedere la mare. Mariana petrecea ore întregi acolo, cu Mihai în brațe, observând valurile spărgându-se pe plajă. Băiatul creștea, sănătos și fericit, iar fiecare zâmbet al lui era o victorie împotriva trecutului întunecat. Ea se întorsese la catedră, dar într-un regim redus, doar de 3 ori pe săptămână. Avea nevoie de timp pentru a avea grijă de Mihai și de asemenea de ea însăși. Terapia continua. Dr. Beatrice devenise mult mai mult decât o psihologă pentru Mariana. Era o confidentă, un ghid. Ședințele acum erau mai puțin despre traumă și mai mult despre reconstrucție.
despre redescoperirea cine era Mariana înainte de Rareș și cine voia să devină de acum înainte. Era un proces lent, dar plin de satisfacții. Cătălina, la rândul ei, își dăduse seama că aproape o pierduse pe sora ei pentru că nu fusese atentă la semne. Această experiență a transformat-o. Ea devenise o apărătoare vocală împotriva violenței domestice și psihologice. Își folosea poziția de director executiv la o multinațională pentru a promova politici interne de sprijin pentru angajatele aflate în situații de risc. Era modul ei de a transforma durerea în scop. Într-o după-amiază, în timp ce luau cafeaua pe verandă, Cătălina a sugerat ceva la care se gândea de ceva vreme. Mari, și dacă am creat ceva împreună, ceva pentru a ajuta alte femei care trec prin ceea ce ai trecut tu. Mariana a privit-o pe sora ei cu curiozitate. Ce ai în minte? Cătălina și-a explicat ideea. O fundație dedicată sprijinirii femeilor victime ale violenței psihologice, izolării și manipulării financiare. De multe ori, acest tip de violență nu lăsa urme fizice, așa că era ignorată sau minimizată. Fundația ar oferi sprijin juridic, psihologic, adăpost temporar dacă era necesar și mai ales educație pentru a recunoaște semnele relațiilor abuzive înainte de a fi prea târziu. Mariana a simțit ceva aprinzându-se în interiorul ei. Asta era. Asta trebuia să facă cu durerea ei, să o transforme în ceva mai mare, în ceva care ar putea salva alte femei. A fost de acord imediat. În lunile următoare, cele două surori au lucrat neobosit pentru a transforma ideea în realitate. Au folosit o parte din despăgubirea pe care Mariana a primit-o de la Rareș pentru a finanța proiectul inițial. Au obținut donații de la companii, sprijin de la avocați, care s-au oferit să lucreze voluntar, parteneriate cu psihologi și asistenți sociali. Cătălina și-a folosit contactele din lumea corporativă pentru a deschide uși. Mariana și-a folosit experiența personală pentru a modela programele de sprijin. Fundația a fost botezată Proiectul Reconstruiește. Lansarea oficială a avut loc la un eveniment emoționant în Constanța. Mariana era nervoasă să țină discursul de deschidere, dar Cătălina i-a ținut mâna și i-a dat putere. Când a urcat pe scenă, cu Mihai în brațe și Cătălina alături, a simțit întreaga călătorie apăsând pe umerii ei. A început povestind și istoria. Nu a omis nimic. A vorbit despre cum a fost manipulată, izolată, controlată. Despre lunile de încarcerare, planul lui Rareș, disperarea pe care a simțit-o. Dar a vorbit și despre rezistență, despre găsirea forțelor acolo unde nu știa că există, despre sprijinul Cătălinei care nu a renunțat la ea. Liniștea din sală era absolută. Mulți oameni plângeau deschis. Când Mariana a ajuns la finalul discursului ei, cuvintele ei au rezonat cu putere și convingere. Tăcerea nu este protecție, este ștergere. Când tăcem în fața abuzului, îi permitem să continue. Când închidem ochii la semne, condamnăm alte femei la aceeași soartă. Astăzi sunt aici să spun nu mai mult, nu vom mai tăcea, nu vom mai ignora și mai ales nu vom mai lăsa femeile să sufere singure. Proiectul Reconstruiește există pentru a reda vocea, demnitatea și libertatea celor cărora le-au fost furate toate acestea. Publicul s-a ridicat în aplauze. Femei s-au apropiat de Mariana după eveniment, împărtășind propriile lor povești, cerând ajutor, oferind sprijin. A fost copleșitor, dar și eliberator. Mariana a realizat că durerea ei nu fusese în zadar. Ar putea fi puntea pentru a salva alte vieți. Proiectul Reconstruiește a crescut rapid. În câteva luni ajutase deja peste 50 de femei. Oferau o linie telefonică de sprijin funcțională 24 de ore, asistență juridică gratuită, consiliere psihologică și chiar adăpost temporar în parteneriat cu instituții locale. Cătălina gestiona partea administrativă și financiară, în timp ce Mariana se ocupa de asistența directă și de programele educaționale. Mariana a început să țină prelegeri în școli, universități și companii. Vorbea despre cum să recunoști semnele relațiilor abuzive, despre importanța menținerii legăturilor cu familia și prietenii, despre a nu normaliza comportamentele de control. Fiecare prelegere era o oportunitate de a planta semințe de conștientizare care ar putea preveni cazuri viitoare.
Una dintre cele mai marcante povești a fost cea a Iulianei, o tânără de 23 de ani care a căutat fundația. Ea începuse să observe comportamente ciudate la iubitul ei, izolare de prieteni, control asupra hainelor și ieșirilor, gelozie excesivă. A recunoscut tiparele după ce a urmărit o prelegere a Marianei. Cu sprijinul fundației, a reușit să pună capăt relației înainte ca situația să se înrăutățească. Iuliana i-a mulțumit personal Marianei, spunând că probabil i-a salvat viața. Mariana a îmbrățișat-o cu lacrimi în ochi. Asta era, de aceea merita totul. Fiecare femeie pe care reușeau să o ajute era o victorie împotriva tăcerii și a violenței. Mihai a împlinit 1 an. Petrecerea a fost mică, doar familia apropiată și prieteni de la locul de muncă al Marianei. Dar a fost plină de dragoste și bucurie. Băiatul făcea primii pași, bolborosea cuvinte izolate, zâmbea la tot și la toți. Era un copil fericit, înconjurat de afecțiune. Mariana îl privea și simțea recunoștință că supraviețuise, că putea fi acolo, crescându-l într-un mediu sănătos. Cătălina a cunoscut pe cineva, un avocat pe nume Tudor, care lucra voluntar la proiectul Reconstruiește. Era blând, respectuos și admira profund munca surorilor. Mariana a văzut-o pe sora ei îndrăgostindu-se și a fost fericită. Cătălina merita să fie fericită. Merita pe cineva care să o aprecieze. Cât despre Mariana, ea nu era pregătită pentru noi relații. Poate că nu va fi niciodată și era în pace cu asta. Concentrarea ei era pe Mihai, pe fundație, pe propria ei vindecare. A învățat că a fi singură nu însemna a fi singuratică. Avea pe Cătălina, avea pe Mihai, avea un scop. Era mai mult decât suficient. Rareș rămânea în închisoare. Din când în când, Mariana primea notificări de la justiție despre caz. El încercase câteva recursuri, toate respinse. A încercat să ia legătura prin avocați, cerând să o vadă pe ea sau pe Mihai. Mariana a refuzat toate cererile. Nu era nimic ce el ar fi putut spune pe care ea ar fi avut nevoie să audă și Mihai nu va ști niciodată cine era acel bărbat. Va crește cunoscând doar dragoste și respect. 2 ani după înființarea fundației, Mariana a fost invitată să dea un interviu la un program național de televiziune. Era o oportunitate de a ajunge la milioane de oameni cu mesajul ei. A acceptat în ciuda nervozității. Cătălina a mers cu ea la studio, la fel și Mihai, acum în vârstă de 2 ani și plin de energie. În timpul interviului, Mariana a vorbit cu elocvență și emoție despre experiența ei. Nu mai era femeia fragilă și speriată care ieșise din acea casă din Constanța. Era puternică, hotărâtă, plină de scop. Când intervievatoarea a întrebat ce ar spune femeilor care treceau prin situații similare, Mariana a răspuns cu convingere: aș spune că nu ești singură, că ceea ce se întâmplă nu este normal, nu este iubire, nu este grijă, este control, este abuz și tu meriți mai mult. Meriți libertate, meriți respect, meriți demnitate. Nu-ți fie rușine să ceri ajutor. Nu crede când el îți spune că nimeni nu te va crede sau că exagerezi. Ai încredere în instinctul tău și să știi că sunt oameni care așteaptă să te ajute. Proiecte ca al nostru există exact pentru asta, pentru a-ți întinde o mână când cazi, pentru a-ți aminti că este posibil să reconstruiești și, cel mai important, pentru a-ți aminti că viața ta merită să fie trăită în plenitudine. Rețelele sociale au explodat după interviu. Mii de femei și-au împărtășit propriile povești. Site-ul proiectului Reconstruiește a primit un volum fără precedent de accesări. Donații au sosit din toată țara. Mesajul era auzit. Mariana stătea pe veranda apartamentului ei din Tulcea, privind apusul de soare peste mare. Mihai se juca pe covor în spatele ei, înconjurat de jucării. Cătălina era în bucătărie pregătind cina. Era o scenă domestică simplă, dar pentru Mariana era totul. S-a gândit la tot ce trecuse, coșmarul pe care îl trăise, nopțile de frică, zilele de singurătate, dar s-a gândit și la tot ce cucerise. Libertatea recuperată, fiul sănătos, fundația care ajuta atâtea femei, scopul pe care îl găsise în durere.
Nu ar schimba nimic din toate acestea, pentru că fiecare cicatrice o făcuse cine era astăzi. L-a privit pe Mihai, care i-a zâmbit știrb și i-a zâmbit înapoi. Viitorul era incert, dar nu mai era înfricoșător. Era plin de posibilități. Și pentru prima dată în mult timp, Mariana era entuziasmată să-l vadă venind. Dragi ascultători, sperăm că povestea Marianei și a Cătălinei v-a atins inimile. Pentru a continua să urmăriți călătorii emoționante de depășire și reconstrucție, am pregătit o listă de redare specială cu povești la fel de captivante. O puteți găsi aici, făcând click în stânga. Dacă această narațiune v-a emoționat, nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să lăsați un like videoclipului. În fiecare zi aducem povești unice care explorează complexitatea vieții umane, forța în fața adversității și puterea transformării. Nu ratați următoarele noastre conținuturi. Suntem nerăbdători să citim comentariile voastre și să aflăm ce ați crezut despre povestea Marianei. Pe curând!